Salut! Ce tare am vorbit în telefon. Să-mi bag. Dacă nu te uiți la anime, dă scroll! Bun, acum să începem. Și da, sunt româncă. Acum... Băi, că ce este inspirat după anime, nu? Cei care dați cu hate despre anime, de ce dați, băi, frate? I was like, what the fuck? Eu ador anime-ul. Bine, unele le urăsc, de exemplu ăla cu Naruto, chiar nu-mi place. Dar urăsc genul de oameni care face meme-ul de-aia cu anime-ul, ceva de genul hate, meme hate, anime. Ce e asta? Adică serios, seriously man, I was like, stop, opriți-vă, serios, nu e nimic amuzant. Dacă Gacha Club și Gacha Life este inspirat după anime, asta înseamnă că este în același motiv, adică băgat. Haterii ăia, opriți-vă, men, adică serios, e același lucru și haterii ăia care dă despre Gacha, dă și despre anime, fiindcă anime este inspirat după Gacha, așa că shut up, man. Și acum mă aștept ca în comentarii să zică oamenii că te iei după pâinea zburătoare sau The Real Red. Nu, man, nu mă iau după ei, sunt originală. Revenind la discuție despre anime. Stop, opriți-vă! Vă spun sincer, nu este nimic amuzant. Stop! Mă transform. De acum încolo o să fac reacții și ăsta o să fie conținutul meu. Oricum vă las, fiindcă cred că trebuie să citesc. Da. Hoi că vă las cu o muzică de la anime.